Cornele! I-a făcut ceva? Cornel! Mai bagă și în ăla. Mai bagă și în ăla. Cornel, vină cu aia! Cornele! Ia! Eu uite! Hai, păcată, fac! Bă, tu vezi cum i-a făcut? Da. Ia uite și tu. Ia uite cum arată. A scăpat papușii! Ce-am făcut? Ce-am scăpat? Lasă-mă în pace! Ce-ai băgat? Ce-ai băgat în papuși? Ce-am băgat? Betardă! Dar de unde? Mă mai încalcă! Mă doare stomacul de râs. Aleu! Mamă! Băi, i-am stricat, trebuie să-i luăm papuci acum. Ce faci acolo în casă? Da, eu știu ce face, cred că a făcut focul. Să-ți arăt ceva. Vină, domnule, că am o citație pentru tine. Uite, Da, ăla, băi! Vezi că te... caută procurorii. Na. Stai! Stai, băi! Și stați! Te cheamă la... pentru tine. Te cheamă la... Te-au chemat la procuror. Și procuror! Cuși! Cică de sărbători. De sărbători s-au venit acum. Serios. De sărbători, cică nu le faci acasă. Te-ai încurcat. Nu le fac acasă? Nu le faci acasă. Nu le fac. Ce știu eu? Vezi și scrie acolo. Dar nu am ochelari la mine. La răcoare, cică. Citație. Subsemnatul. Așa. Muntenaș Cornel, domiciliat în sat Goșmani, Așa. Comuna Români, Așa. strada secundară, nu zice numărul, Așa. a comis următoarele fapte. Așa și fac. Codul de clasificație bugetară. Așa. Denumirea creanței bugetului local îi datorează 400.000 de lei, 4.000 de lei, Așa. din cauza că Și-am făcut. s-a tras cu palet. De la palet. Am zis eu cu... Și ne-ai zis tu nii. Am zis să fac paletul. Paletul, pun paletul. Și și ala de Palet. Poate te împinge păcatul că n-ai ce să te încalța. Băi, stai cu mine. Uite, mă, noi ea trebuia să băgăm. Da, e înainte, dar eu pe ea nu ți-am. Băi, unde te duci aici? La palet, am Da. Dar lasă, doamne, dar și treaba are paletul cu tine. Bă! Băi, stai cu minte că strângi drugi, Pavel. Bă, Cornele! Nu, băi, nu, băi, lasă, băi! Băi, Cornele! Băi! Bă! Pavel Cornel. Bă, dar tu te-ai uitat, bă, cum s-au făcut papucii ăia? Am văzut. Ce faci? Dai cu sapa. Îți dă cu sapa în cap, băi. și acolo. Asta-i, n-auzi. Trebuie să dai 40 de milioane, Nu băi. m-am tras cu paletul. Cum nu te-ai tras tu cu paletul? Dar și eu tras. Aici te-au făcut paletul. Da, nu. S-au venit. N-am ochelari. Ai deranjat iar. Da, bă, zice că ne-am plimbat noi cu paletul și avem 40 de milioane amendă, dar că să-i plătească Muntenaș Cornel. Pe da, Nu trebuie să te tragi paletul, eu ce să-ți fac? Bă, dar cum i-a făcut pe ăștia, bă? Ia uite și tu și aici. Praful s-a ales de ei, băi. Dragi prieteni, și bine v-am regăsit. La căsuța din Da, pădure. Din pădure. Unde stăm și facem... Mure, mure. Asta trebuie să o scoatem neapărat, dar nu mai scot, așa o lăs, gata. Trebuie neapărat cu asta.
Nu mai pot! Așa o las, Corneli? Gata! Da, așa și, dacă și. De oricum, n-am zis... Nu să mai înjure pe mine, să-l înjure pe Ce-ți Cornel faci? acum. Dacă fac muri, ce mă pui? Muri. Descalțare amândoi, imediat. Cum amândoi? Amândoi. Dar și de-l calculul tu. Vină cu Ce faci? Băi, eu nu vin, mă, că iar iau păduși. Ai văzut? Prinde-l, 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 prinde-l. Prinde-l. Nicolae. Prinde-l, prinde-l. Nicolae. Să-l punem să... La oală? Hai să așa încolo. Știi ce zic eu să facem? Dar nu știu dacă ești de acord cu mine, dar cu siguranță o să ne înjure Cornel. Hai să-l punem să calce el. Asta vrem să facem. Asta vrei să faci? Pune-l aici. Băi, sunt de sănătos la cap. Bă, dacă vorbim frumos cu el, Nicolai, te rog frumos, scapă-ne din problema care o avem. Știu că ai pintenia aia frumos. Pune-mă mâna pe treabă, ai uitat când ai calcat lutul, băi. Pune mâna pe treabă, descalți, bagă și prășește și lutul. tu ia să vezi ce treabă face aici. Ce faci? Lasă-l, dă-i să vedem. Vedeți cum fugi prin o gradă și pe urmă fugi după el. Să-l bai la loc. Hai, băiat, Ce faci trebuie el să acolo? punem o melodie, că nu... Trebuie să și mai greu. Hai să ne băgăm, lasă.